Uite aici. Gata, gata, hai. Box! Box! Nu așa, mă, lasă-l să joace el box. Hai, mami, joacă tu box. Noi facem box cu mușcatele. Nu mă, hai, mă, Cristi, lasă-l, că tu știi ce frumos se juca. Ia, mami, ia. Ia, ridică-te și fă box. Nu, dar la tati. Ia boxează. Cristi, nu mai, mă. Ia, cum boxezi tu? Dar ce cauți, mă, pe jos acolo? Așa mă știu? Ia să vezi cum îți faci uite acum. Nu tata așa. Băi! Măi! Ai mâncat? Nu, nu-l faci așa că am mâncat. Am mâncat și nu vomiți. Bă, da, tu te ridică piciorul. Ia, mami, ia. Măi, nu faci. Uite, mami! Ia să Vezi te că nu văd. faci. Bravo, bravo. Hai, dă-te mai încolo, că nu te văd în cameră. Dă-te mai încolo, mai. Ia să te văd. Ia. Bravo, mami, bravo. Ce sus ridică Robert piciorul. Băi, vină mă să nu cazi, mă. Ce sus ridică Robert piciorul, mâncala așa. Am mâncat, nu. Lasă-l, Cristi. Da, de aici să las, mă. Dar spui tu să vreau să-l mușc. Și eu vreau să-i mușc. Te pun să-l pur, tu spii, dar mătii. Adi! Vino cu aici. Box. Box, bă, domnul, și vino cu aici. Vino cu aici, box. Cicea! Merg, mă, mai în partea aia, acolo. Uite, mă, stai județe cu tomata. Nu. Nu mă zi. Ia, uite-l pe tati. Hola. Hai, mă, vino cu aici. Hai, du-te lângă tati. Hai. Vino.